170 prinde asta, cică. A, tu cât ziceai că prinde? 183 sau 6 ceva de genul. Din toate chopperele din joc. În fine, au băgat și unul normal să testeze așa. Care și l-ai luat? A fost al 4-lea loc. Care La l-ai luat? viteză. Hă? Care l-ai luat? Vreau să iau zombie bobber-ul.